Bine v-am regăsit la Totul despre flori. Astăzi, în această scurtă explicație, dezlegăm un mister pe care absolut orice pasionat de plante aromatice vrea să-l știe. Cum transformăm un busuioc firav, abia plantat sau pur și simplu reîntinerit acum, în inima lunii iulie, într-o tufă deasă și absolut spectaculoasă până la toamnă? Răspunsul stă, credeți sau nu, într-o singură tăietură. Această intervenție minusculă, dar super strategică, se bazează pe o regulă botanică foarte clară și are o putere incredibilă. Schimbă cu totul tiparul de creștere. Trecem de la o simplă teorie la un mic truc practic, executat la momentul perfect, care pur și simplu va exploda foliajul plantei. Cu toții am fost în situația asta, nu? E mijlocul verii, te uiți la busuioc și dezamăgire totală. Vezi o plantă alungită, deșirată, cu vreo 3 frunze rătăcite, care parcă se grăbește disperată să înflorească prematur. Fiind sub stres, instinctul ei primar preia controlul. Gata, trebuie să fac semințe. Dar noi vrem fix opusul. Vrem acea tufă luxuriantă, verde, o adevărată explozie puternic ramificată. Ei bine, speranța că planta aia subțirică se va transforma singură, ca prin magie, în tufa visurilor noastre, e inutilă. Nu se va întâmpla de la sine. Avem nevoie de o intervenție mecanică, precisă, care să-i dicteze clar acel nou tipar de creștere. Bun, haideți să aprofundăm asta. Care-i de fapt secretul acestei transformări spectaculoase? Totul se rezumă la un singur punct vital de pe anatomia plantei, nodul. Acesta este fix locul de pe tulpina principală de unde pornesc frunzele. Dar adevărata magie e puțin mai ascunsă. Exact la baza acelor frunze așteaptă cu minți lăstarii laterali latenți. Gândiți-vă la ei ca la niște mici generatoare de rezervă. Stau acolo pe modul pauză. În momentul în care venim și tăiem tulpina strategic chiar deasupra acestui nod, energia este brusc redirecționată către aceste generatoare. Și, bam, dintr-o singură tulpină vor porni simultan 2 ramuri noi, super viguroase, dublând practic densitatea dintr-o singură mișcare. Dar, mare atenție, există un mit uriaș în lumea grădinăritului pe care trebuie să-l demontăm imediat. Foarte mulți cred că dacă pur și simplu smulgem frunzele alea mari de la baza plantei, busuiocul se va îndesi. Nu, nu și nu. E o abordare complet greșită. Rupând acele frunze mature, nu facem altceva decât să-i tăiem plantei principalele panouri solare. Îi reducem drastic capacitatea de a face fotosinteză. Acel gest agresiv nu o va face sub nicio formă să dea lăstari lateral noi, pentru că vârful principal de creștere este tot acolo și va continua să înghită toate resursele. Singura metodă reală de a o forța să se ramifice este tăierea nodului superior, iar acele panouri solare uriașe de la bază trebuie lăsate neapărat la locul lor pentru a avea suficientă energie să susțină viitoarea explozie de frunze. Contextul este totul, iar luna iulie chiar nu ne iartă. Vine la pachet cu un nivel de stres extrem. Avem un soare care pur și simplu arde pământul și fluctuații imprevizibile de umiditate din cauza căldurii. Ba e prea uscat, ba uzi excesiv. Sub această presiune sufocantă, busuiocul intră literalmente în panică. Instinctul lui de supraviețuire e în alertă maximă și zice: abandonez frunzele, fac repede flori și semințe ca să-mi asigur urmașii. De aceea, când vorbim de plantarea sau menținerea busuiocului în această lună toridă, ne trebuie o strategie beton. Trebuie să contracarăm acest inamic invizibil, stresul termic, și să sfidăm condițiile climatice pentru a menține planta productivă. Așadar, când acționăm, sincronizarea este absolut vitală aici. Regula de aur: nu atacăm absolut niciodată planta cu foarfeca imediat cum am pus-o în pământ sau am mutat-o într-un ghiveci mai mare. Are nevoie de un mic răgaz. Trebuie să-i dăm câteva zile de liniște să-și întindă rădăcinile și să se obișnuiască cu noul ei mediu, mai ales cu soarele de vară care o bate în cap. Prima intervenție, acea primă ciupire crucială, o facem abia atunci când vedem că planta stă fermă, dreaptă în soare și mai ales când a dezvoltat deja primele seturi noi de frunze adevărate. Făcând asta exact atunci, îi tăiem din fașă impulsul disperat de alungire și setăm fundația perfectă pentru arhitectură pe orizontală. Și acest lucru ilustrează perfect o procedură horticolă de necontestat. 3 pași super simpli, dar esențiali. Pasul 1, igiena. Folosim mereu o foarfecă sterilizată, așa ținem bacteriile și ciupercile mortale la distanță de țesutul proaspăt tăiat. Pasul 2, identificarea vizuală clară. Ne uităm cu atenție, găsim nodul optim și ne asigurăm că vedem cei 2 muguri latenți. Iar pasul 3, cel mai important din punct de vedere tehnic, facem o tăitură curată la doar câțiva milimetri deasupra acelui nod. Este absolut interzis să lăsăm în urmă un ciot gol de tulpină. Acel rest, rămas fără nicio frunză, se va necroza, se va usca și va atrage putregaiul ca un magnet, ruinând complet absolut toată munca noastră. Am făcut tăietura,
Acum urmează partea cea mai grea din întreg procesul, răbdarea. Da, există întotdeauna tentația aia uriașă de a mai tăia puțin, prea curând, doar ca să grăbim lucrurile. E o greșeală enormă. Gândiți-vă că acei noi muguri latenți, abia treziți la viață, au nevoie de absolut toată energia disponibilă pentru a crește, a se întări și a-și forma propriile lor noduri. Dacă venim cu foarfeca prea devreme, fix înainte ca ei să fie maturi, îi vom lăsa complet fără rezerve și o să obținem doar o creștere slabă și pipernicită. Lăsați natura să-și urmeze cursul un timp, fără intervenții. Așteptați și acea ramificație densă va apărea garantat. Să tragem linie. Această tăietură magistrală fix deasupra nodului este asul din mânecă pentru a opri înflorirea prematură sub presiunea verii și a asigura o recoltă spectaculoasă. Dar e doar începutul. Modul în care gestionăm hidratarea și noile stari imediat după această intervenție va dicta succesul pe termen lung. Orice pas greșit de acum încolo poate anula tot efortul, așa că în partea următoare continuăm cu ritmul de recoltare, controlul florilor, udarea de iulie și greșeala care slăbește busuiocul exact când vrem să-l îndesim. Continuăm direct cu ritmul de recoltare pentru că busuiocul devine bogat și stufos doar dacă este tăiat regulat, dar atenție, asta trebuie făcut inteligent, fără să-l slăbim absolut deloc. Secțiunea 1. Recoltarea continuă și cum să evităm capcanele. Aici e o zonă fascinantă. Aici, de fapt, facem diferența uriașă dintre succes și, eșec. Când recoltăm, secretul este să luăm mereu doar vârfurile tulpinilor. Lăsăm întotdeauna, dar absolut întotdeauna, nodurile active și frunzișul de la bază. De ce? Pentru că asta forțează pur și simplu planta să se ramifice continuu și să ne dea acea formă minunată, bogată de tufă. Pe de altă parte, o greșeală majoră pe care o vedem prea des este tăierea mult prea jos. Din punct de vedere pur biologic, busuiocul are o nevoie vitală de acele noduri active ca să poată regenera tulpini noi. Dacă îl tăiem până la pământ, gata, planta pur și simplu nu mai are energia necesară să-și revină. E ca și cum i-am tăia complet resursele. Acum, gândiți-vă un pic la momentul ideal pentru această acțiune. E o senzație extraordinară, o experiență senzorială, aș spune, să ieșim afară pe balcon sau în grădină dimineața de vreme, când aerul e încă foarte proaspăt, și să culegem busuiocul exact după ce s-a evaporat ușor roa de pe frunze. Și nu e doar ceva poetic aici, contează enorm pentru plantă. Dimineața busuiocul este perfect hidratat, iar uleiurile alea esențiale care ne plac atât de mult sunt la cota maximă. Mai mult, tăietura se va vindeca mult mai repede pe parcursul zilei. Vitalitatea este pur și simplu la apogeu în acel moment precis, așa că recuperarea va fi rapidă și super eficientă. Trecem la secțiunea a doua, gestionarea florilor, o formă de protecție absolut critică pentru recolta noastră. Multă lume crede că florile sunt o etapă inofensivă, doar că, de îndată ce apar acele mici formațiuni florale în vârf, ele trebuie ciupite imediat. Da, pur și simplu eliminate. Este absolut fascinant cum funcționează biologia acestei plante. În secunda în care înflorește, primește un semnal intern că și-a încheiat ciclul de viață. Astfel, se transformă peste noapte dintr-o fabrică de frunze într-o fabrică de semințe. Iar noi redirecționăm toată această energie tocmai prin îndepărtarea florilor. Totuși, ca o mică paranteză, la sfârșitul verii, dacă vrem să atragem polenizatori, e perfect acceptabil să lăsăm câteva flori pe o ramură izolată. Dar pentru o recoltă abundentă de-a lungul sezonului, regula rămâne extrem de clară. Florile mici dispar imediat. Secțiunea a treia ne aduce la baza dezvoltării, echilibrul mediului, adică apă, sol și lumină. Până la urmă, mediul dictează absolut totul, fie că vorbim de o plantă într-un ghiveci mic, într-un iulie fierbinte, fie de una plantată direct în grădină. Iar o rutină zilnică excelentă începe simplu, testarea solului. Și nu din priviri. Verificarea tactilă, efectiv băgând degetul în pământ, este de departe cel mai sigur mod de a verifica umiditatea, pentru că aspectul de la suprafață ne poate păcăli foarte ușor. Busuiocul vrea un sol ușor umed, dar în niciun caz îmbibat cu apă. Pasul 2, vital și el, este drenajul. Apa trebuie să curgă liber prin găurile ghiveciului, altfel rădăcinile vor putrezi destul de rapid. Cheia succesului stă așadar în consecvența acestor mici verificări zilnice. Și aici ajungem la un echilibru extrem de delicat. Știm deja cu toții, busuiocul adoră lumina. O lumină puternică, excelentă, pe timpul dimineții este practic aur pur pentru el. Dar, pe de altă parte, este o necesitate absolută ca planta să fie protejată de arșița extremă a miezii. Acest detaliu e critic mai ales pentru plantele crescute în ghivece mici.
De ce? Pentru că acolo pământul se poate supraîncălzi imediat și literalmente coace acele rădăcini fragile. Trebuie găsit exact acel loc perfect unde soarele e blând, departe de razele distrugătoare ale prânzului. Avem și o regulă de aur aici, o cifră esențială de reținut. 1. O singură regulă când vine vorba de hrană. Fertilizare moderată. Subliniez acest cuvânt. Moderată, fără absolut niciun exces. Un pământ de calitate va oferi oricum de la sine nutrienții de bază. Dacă îi dăm prea mult îngrășământ, vom perturba complet echilibrul natural al plantei. Cu suprahrănire, busuiocul crește haotic, face frunze mult mai subțiri și, cel mai trist, își pierde din acea aromă intensă pe care o căutăm. Deci, rețineți, puțin, dar echilibrat. Acum, sigur, apare o întrebare foarte pertinentă în mintea tuturor. Bun, dar ce se întâmplă dacă situația a scăpat un pic de sub control? Care este procedura dacă busuiocul a înflorit deja masiv sau a devenit extrem de rar, cu tulpindile acelea lungi și lipsite de frunze? Haideți să vedem cum putem remedia și salva o astfel de situație. Acesta este planul precis pentru misiunea noastră de salvare. Primul instinct ar fi să aruncăm planta. Dar nu, ea nu trebuie aruncată. Avem nevoie doar de o tăiere curajoasă. Practic, coborâm de-a lungul tulpinii și tăiem ferm, exact deasupra unui set de noduri active. Adică exact acolo unde vedeți frunzulițe noi, mici, care abia dau să crească. Prin îndepărtarea întregii porțiuni superioare care a devenit lemnoasă și plină de flori, îi transmitem plante un impuls extrem de benefic. O stimulăm agresiv să producă o creștere nouă, proaspătă, pornind direct din acele noduri pe care le-am lăsat intacte. Secțiunea a 4-a, recapitulare vizuală și pașii următori. Haideți să așezăm un pic toate aceste informații împreună. Făcând un pas înapoi pentru a rezuma esențialul. În primul rând, recoltăm regulat, dar tăind doar din vârfuri, deasupra nodurilor active și lăsăm frunzele individuale izolate în pace. În al doilea rând, menținem un control strict asupra florilor mici, îndepărtându-le rapid ca să stimulăm dezvoltarea frunzișului. În al treilea rând, verificăm zilnic solul, tactil, menținându-l ușor umed cu un drenaj perfect. Și nu în ultimul rând, ne asigurăm că planta primește acea lumină excelentă de dimineață, oferindu-i în același timp protecție împotriva căldurii extreme de la prânz. Sperăm că această explicație vizuală a adus claritatea necesară pentru îngrijirea corectă. Dacă analiza de astăzi a fost de ajutor, un simplu like și o abonare ne susține enorm în crearea mai multor explicații detaliate de acest fel. Până data viitoare, rămânem cu o întrebare provocatoare de luat în calcul. Planta de gusioc de acasă mai are energia necesară să producă frunze noi sau a câștigat deja biologia și se pregătește pentru finalul ciclului său? Un comentariu despre stadiul actual al plantei voastre și detaliul dacă se află într-un ghiveci sau în grădină ar fi o concluzie excelentă pentru astăzi.